Am revenit, continuăm emisiunea. Spuneam mai devreme că un fost voluntar de la Mansarda, reșițeancă, s-a întors după 5 ani la Reșița, după ce, dar nu de tot, mai este o săptămână și va pleca și mă bucur că am întâlnit-o, Adina Nicola. Bună dimineața și bine ai venit la noi. De fapt, bună ziua, că e deja târziu, Adina. Bună dimineața și mulțumesc de invitație. Mă bucur că ești aici și că ai să împărtășești o grămadă de istorii. Îi mulțumesc Danei Lupșan, Dana de la Mansarda, că ne-a intermediat această întâlnire. Nu te cunoșteam, nu știam de existența ta și mă bucur că ai venit. De ce ai venit? Cum te-ai întors după 5 ani la Reșița? De ce, în primul rând? Hai să pornim de aici. Da. Și ce ai făcut în ultimii 5 ani? Într-adevăr, păi când eu am plecat în călătorie, căutam niște răspunsuri, erau niște lucruri care nu le mai înțelegeam. Deci ai plecat într-o călătorie când? Acum câți ani? Acum 5 ani de zile. Acum 5 ani ai plecat? Da. Unde erai atunci? Eram în Timișoara, studiam arhitectura. Erai studentă la arhitectură? Da, eram studentă la arhitectură, dar după ce m-am decis să mă las de facultate, pentru că am simțit că tinerețea mea, că acest drum urmează să mai fie încă 5, 6, 10 ani din viața mea și m-am uitat așa în viitor și am văzut, stilul de viață este într-un birou al unui arhitect și pe calculator și am zis că eu vreau să merg să călătoresc, să văd lumea. Că tot așa chiar m-a inspirat mai devreme, invitata ta de mai devreme cu olimpiadele și cu studiatele. Așa erai și tu, nu? Așa Genial, așa. Să citesc tot, să văd tot, să cunosc, flămândă de cunoaștere și după aia am vrut să văd. Și ai fost tot la școala 8, nu? Da, tot la școala 8, tot cu aceeași profesoară de biologie. Da? Și cum de nu te-ai dus la medicină? Că uite, pe Daria a convins-o să meargă. Da, păi mie îmi plăcea mult să desenez. Și atunci cu desenatul... Ai zis că arhitectura se potrivește. Da, desenatul și matematica, astea erau punctele mele forte și am zis că asta este combinația dintre desen și matematică. Și, lucrurile pot să se schimbe oricând. Mi-a dat o pregătire care chiar m-a făcut să am o structură de gândire și o altă orientare în viață. Dar am ales altă cale și nu mă plâng. Nu te plângi, nu? Nu. Unde ai plecat prima dată, Adina? De studentă la arhitectură, ce le-ai spus la ai tăi și de unde ai făcut bani de călătorie? Da. Păi pot să zic că prima dată când am plecat doar cu banii de tren. Am plecat doar cu banii de tren. Eu știam de aia că au și plecat. Ca să spui, știi că cei care se uită zic, avea bani, au dat ei niște carduri pline. Nu, chiar că ai mei au fost puțin dezamăgiți că n-am vrut să-mi termin studiile, ca orice părinți, că ar fi dezamăgiți dacă nu vrei să urmezi calea așa pe care te îndrumă, dar m-au îndrumat foarte bine oricum, că după ce mi-am urmat sufletul și spiritul și prima dată a fost în Vama Veche. Așa. Mi-am luat pictura și culorile, că când am fost voluntară la Dana, făceați face painting. Făceam mult face painting. Și erați puțini, dar foarte puțini, nu? Care făceau la momentul ăla, că nu făceau atâta lume face painting. Da, eram și făceam de ziua copilului și tot felul de evenimente importante în Reșița. Și atunci am zis că eu mă duc să fac face painting la Vama Veche. Și te-ai luat culorile și ai plecat. Am luat culorile și am plecat. Am avut doar de tren. Am luat așa, m-am decis deodată într-o dimineață. Am zis, eu mâine mă duc în Vama Veche și m-am dus. Ce tare ești. Și te-ai apucat și ai trăit din asta? Da, am fost primele zile și bineînțeles, la început aveam emoții că să mă duc, că nu mai era nimeni care făcea asta pe plajă și după aia când chiar am rămas fără nimic, adică primele 3 zile, am zis, hai că mă duc la plajă acum să pictez pe cineva. Și prima pictură am și întrebat așa, Doamne, dacă asta e calea, dă-mi un semn, arată-mi ceva. Și prima persoană care mi-a ieșit în cale după vreo 10 refuzuri, nu așa direct, mi-a cerut un unicorn, curcubeu, așa și pe coaste undeva vrea să-l aibă. Ai făcut? Și l-am făcut și de acolo am zis, e bun semnul, merg mai departe. Și așa am rămas să trăiesc până la sfârșitul verii, 2-3 luni din
prin sezon. Ce tare! Și după aia am plecat mai departe prin alte părți. Unde ai plecat? Următoarea călătorie unde a fost? Următoarea a fost în Londra. Așa, ai plecat în Marea Britanie. Da, în Londra și acolo am fost ghid turistic în zona centrală. Bine știai limba engleză. Da, știam limba engleză și da, am fost acolo, am avut o conexiune, am avut o prietenă care am întâlnit-o la mare. Eu de fiecare dată în călătoriile mele am mers cu intuiția și am mers foarte mult cu ce am simțit și ce mi-a ieșit în cale. Nu am avut nimic. Am plecat cu nimic, am plecat doar cu mâinile mele și cu ce știai să faci. Cu ce știam să fac. Adică cu mâinile și cu mintea. Și cu mintea și cu talentul și cu ce ai învățat. Și am zis că am să iau toate cunoștințele astea să le pun în practică. Da, bagajul de cunoștințe a fost creat pentru că, așa cum spuneam mai devreme, erai cu școala, adică ai învățat lucruri. Da, ca să fii ghid turistic, că presupune să ai cunoștințe de cultură generală, să știi niște lucruri, să faci niște conexiuni. Acum, ca să înțeleagă toată lumea. Da, așa e. Să ai niște cărți citite. Da, să știi să vorbești frumos de oameni, să le zici povești, să mergi. Ți-a plăcut asta cu ghid turistic? Mi-a plăcut. Cred că ți se potrivește așa, o tricicletă și pedalam foarte mult. Pedalam de la 10 la 12 ore pe zi și plimbam turiștii dintr-o parte în cealaltă. Ce fain! Ca o caleașcă, așa, cu trei roți, da. Și cât ai stat acolo? Acolo am stat în jur de 3 luni. De fiecare dată am stat câte 3 luni și m-am mutat. 3-4 luni și m-am mutat mai departe. Așa, mai departe unde ai plecat? După aia mai departe am prins un job în Grecia, deși eu nu vroiam job, că am zis că eu mă duc în lume ca să fiu independentă, să-mi creez propria mea cale de artistă. Și povestea, da. Și atunci, da, în Grecia era un job de a lucra în hotele de 5 stele, exact ca artistă. Era prima dată să lucrez cu copii, să-i pictez, să mă joc cu ei și după aia m-am mutat pe partea de fitness și instructor de yoga și stretching. Ai făcut și așa ceva? Da. Uite, asta n-am știut. Vezi, mi-a spus Dana și asta. Deci te-ai apucat tu să înveți și să faci probabil pentru tine la început. Da. M-am declarat singură. Am zis la companie, vreau să fiu instructor de fitness de acum și nu știam, nu mai făcusem, doar ce era în școala generală, am jucat ceva basket, n-aveam idee nici de yoga, nici de mult fitness, nici de nimic. Dar am luat pe YouTube, pe internet, am căutat niște clase și am început să le practic în fiecare zi până când am învățat mișcările corpului, până când mi-a intrat în memorie. Că până la urmă ce am luat eu, cea mai mare bogăție a mea de aici, din Reșița, din a crește în acest ambient, e educația și să știi că dacă înveți ceva, dacă vrei să faci ceva, nu este imposibil decât să îl înveți, până când îl înveți. Și atunci am zis, eu vreau să fiu instructor de fitness, m-am pus, am învățat câteva clase de pe internet, le-am zis companiei, eu pot să le fac și m-au crezut. Păi te-au crezut pentru că ai demonstrat că e serioasă înainte. Și demonstrat. Deci ai luat de aici, din Reșița, educația și ai luat corectitudinea și dorința de a munci. Da, exact. Și atunci oamenii apreciază unde mergi, dacă tu le arăți că tu ai dorință și perseverență. Adică sunt niște valori puternice care sunt valori oriunde în lume, nu? Da. Așa e. Și din Grecia unde te-ai dus? Din Grecia m-am trezit din nou într-o dimineață că eu vreau să merg în Ibiza. Că visul meu când am fost în Vama Veche și când am plecat era să faci la Ibiza. Era să fac pictură pe față. Era să fiu un artist. Și auzisem că în Ibiza este cultura aceasta de a picta pe față și se plătea foarte bine pentru a fi un artist acolo. Și am zis atunci că gata, nu mai lucrez eu job în hotel, deși era un job de vis. Era fain, nu? Era fain jobul ăla. Am camera mea, și unde erai în Grecia? Grecia e și fascinantă, nu? Am fost prima dată în insula Creta. În insule, deci n-ai fost pe continent. Doar în insule. Trebuie. Eu când am plecat am zis că vreau să văd lumea tropicală, vreau acolo unde sunt palmierii. Că
am văzut primele imagini de niște palmieri când eram mică și m-au fermecat. Am zis că eu când cresc mare vreau să ajung acolo unde sunt palmierii. Și ai ajuns. Frumos acolo, da. Și am început așa cu insulele astea, după care am fost în Ibiza. Așa, și în Ibiza ai putut să pictezi pe față, ia zi. Nu a fost așa la fel ca în Vama Veche, cum am crezut eu, nu, toate planurile s-au dărâmat, am rămas iară fără nimic, că mi-am cheltuit toți banii de la job, dar mi-am făcut conexiuni, mi-am făcut foarte mulți prieteni, m-am conectat cu oameni creativi, am fost inspirată, am intrat într-o comunitate de oameni care creau propriilor proiecte, care erau focusați pe artă, care erau vizionari în această lume, muzicieni, actori, modele și chiar dacă nu am făcut atât de mult, am și pictat, am făcut câteva picturi, dar nu atât de mult cât mă așteptam eu, cât speram să fac. Da, și mi-a dat o viziune cu care am mers mai departe. Așa. Că fiecare excursie mi-a mai completat puțin viziunea. Și unde ai ajuns? După care m-am întors la Londra, că acolo în Londra... Era cumva Londra, era punctul, adică era stânca pe care să te prinzi. Da, că și părinții mei trăiau în Anglia și atunci mai mergeau să-i vizitez. Ajunseseră în Anglia. Da. Plecaseră din Reșița. Da, au plecat și ei tot acum vreo 5 ani de zile. Da, s-au mutat. Dar în regulă mergeam să îi mai vizitez și pe ei mai îndrumau în anumite lucruri. Și apoi când am fost în Londra a doua oară, după ce am fost în Ibiza și am cunoscut atâția oameni interesanți, am zis, păi, înseamnă că asta e și energia mea. Dacă eu am ajuns să fiu în energia acestor oameni atât de frumoși, înseamnă că e și parte din mine. Având în vedere principiul că ceea ce noi admirăm în altă persoană este potențialul nostru nerealizat. Și atunci, orice persoană care ne inspiră... Uite, vezi? Deci ce admirăm la o altă persoană este ce avem noi, dar nu am putut să ne dăm seama de potențialul ăla și să-l fructificăm, nu? Exact. Vrei să spui? Exact. Ce tare, uite ce am învățat azi. Și? Da, exact. Și atunci, când am fost a doua oară, am zis că eu sunt model și actor și performer și m-am dus la Londra și m-am autodeclarat model și actriță și... performer. Da. Și te-ai angajat acolo? Nu m-am angajat, am fost independentă. Eram model independent. Am intrat pe mai multe site-uri cu internetul. Eu eram foarte pricepută pe internet. Știam să mă conectez, să trimit mesaje. Știam că ăsta e secretul. Să trimiți mesaj, să te faci cunoscut și să te prezinți. Să zici cine ești tu și ce poți să faci. Și dacă tu le zici că poți să faci ceva și ai încredere în tine și dovedești că poți să faci acel lucru, nu contează dacă ai foi, că eu asta am plecat cu prejudecata, că ne trebuie diplome. Că ne trebuie diplome. Că ne trebuie diplome, că nu poți să faci nimic în viață fără diplomă, că când am renunțat la facultatea de arhitectură, toți mi-au zis că o să fiu un eșec, că nu o să faci nimic în viață și că o să fie greu. Dar uite că eu am zis că eu nu vreau să trăiesc în această societate în care se pune accentul mai mult pe formal decât pe exact ce știi și cunoștințele pe care ai și exact ce poți să faci. Și atunci așa... Ce lecție de viață ești, Adina? Mulțumesc! Pe bune! Mulțumesc! Și atunci eu am mers așa și am zis că am să mă dovedesc și am să mă conectez cu oamenii aceia care pot să valoreze mai mult ceea ce ai tu în interior și ceea ce poți să aduci din inima ta decât să-ți ceară o foaie formală. Pe care ai făcut-o mai bine sau mai puțin bine, într-un loc mai inspirat sau mai puțin inspirat, nu? Exact, că tot așa înseamnă că
nu poți să aduci nici aceeași valoare dacă se axează mai mult pe ceea ce trebuie decât pe ceea ce simți. Și ai lucrat mai mult ca model sau mai mult ca actriță sau mai mult ca ce? Am avut... Bine, te ajută și fizicul. Acum trebuie spus că ai înălțimea corespunzătoare, ai o față frumoasă, ai un corp frumos. Da. Păi, înainte să plec din România, eu am început să meditez. Tot așa, eram pasionată de spiritualitate și am început să meditez și meditam până la 2 ore pe zi și asta mi-a curățat așa cumva mintea. Și atunci, când am fost pe dincolo, eu când am fost aici, scopul meu a fost că vreau să devin un lider de gândire. Că vreau să îmi exprim cuvântul și ceea ce am înțeles din altă perspectivă. Și am luat că dacă merg în Londra să fac modeling și să fac filmări, o să fie ca o pregătire non-formală în film și fotografie. Dar era un cerc în care oameni profesionali din Londra căutau actori și modele pentru proiectele lor personale, care nu erau plătite, erau voluntari, dar aici vine din nou Dana, care m-a învățat să fiu voluntară, că dacă te oferi voluntar pentru ceea ce îți place, poți să o faci fericit fără să te intereseze dacă ești plătit sau nu. Corect. Și la un moment dat recompensele vin în altă parte, nu? La un moment dat recompensele o să vină pentru că tu devii din ce în ce mai bun și atunci oamenii încep și te apreciază din ce în ce mai mult. Și așa ai făcut. Și așa am făcut. Am fost acolo, primele legături care le-am primit nu au fost plătite, dar mi-a plăcut foarte mult, că eram filmată și eram fotografiată și mă învățau cum să stau, cum să fac cum bate lumina, cum să te machiezi, cum să te îmbraci, nu pentru anumite lucruri. Eu nu mă machiez foarte mult. Adică am acum ceva la ochi. Am văzut, dar e spectaculos ce ai tu. Este mai mult sclipici. E așa, un sclipici și o liniuță. Îmi place să mă mențin foarte simplu și să evidențiez frumusețea naturală. Ceea ce e foarte important. Da, pentru că venim din natură și natura este frumoasă așa cum este. Putem doar să o evidențiem. Și în America de Sud cum ai ajuns? Că știu că ai ajuns și în America de Sud și când ai ajuns? În 5 ani cât ai putut să faci? Cât nu fac alții în 2 vieți, în 9 vieți. Da, așa este. După Londra, iar nu am reușit să fac foarte multe resurse, nu mi-am strâns mulți bănuți acolo, am jucat în videoclipuri. Ai făcut? Da. Și unde ți-a plăcut cel mai mult? A fost și puțin plătit, dar foarte puțin, nu era suficient ca să trăiesc în Londra mai departe. Și atunci am trebuit din nou să îmi găsesc un job, să mai lucrez la un job și vreau să văd insulele Canare. Vreau să merg cât mai departe în partea tropicală a lumii. Acolo unde sunt palmieri. Da. Și am primit o ofertă de job în insulele Canare, în Fuerteventura, și am mers și am lucrat acolo într-un hotel. Și după aia de acolo a venit această... Și în hotel ce ai făcut? Yoga, fitness sau pictat pe față sau chestii artistice? Da. Acum, după ce am fost în Londra și am avut pregătirea asta non-formală în performer și actriță, m-am declarat firmei de animație, că era tot asemănător cu cea din Grecia. Și ai făcut animație. Diferit, animație, și am zis că de data asta sunt actriță de scenă și performer și ei aveau spectacole de scenă pentru turiști cu dans și acting și tot felul de spectacole de scenă pentru partea de entertainment a zonei turistice, în complexuri, în zonele astea de exclusiviste există și astfel de... Da, și am lucrat acolo o perioadă, dar după aia n-a mai funcționat, lucrurile s-au mai schimbat puțin și cu criza asta mondială. Și cumva, după ce s-au mai liniștit puțin apele, am zis că eu vreau să ies din Europa. Visul meu era să merg în Guatemala. În Guatemala, la lacul Atitlan, acolo este o comunitate spirituală și multe retire de yoga.
Și vreau să merg acolo, dar se închideseră granițele cu pandemia. A fost în perioada pandemiei. Da. A fost fix în perioada pandemiei. Eu n-am stat pe loc deloc în perioada pandemiei. Eram într-o continuă mișcare. Care țară nu s-a închis? Acolo mă duc. Serios? Da. Nu erai în mișcare online, erai în mișcare fizic. Da. Cu primul avion care s-a deschis. Serios? Ai plecat? Călătoriți, eu vreau să mă duc. Ce tare! Da, am mers în Mexico. După care am mers în Mexico, următoarea, că dintre toate țările se erau închise. Mexicul era deschis. Și Mexico a fost singurul care a zis: noi nu închidem, nu vă faceți probleme, puteți să veniți la noi. Și Adina s-a dus acolo. Da. Dar era foarte interesant să călătorești în perioada aceasta, deoarece nu erau turiștii aceștia fricoși, turiștii care doar vin să facă altfel. Erau turiștii aventurieri, erau haiducii pământului care călătoreau în perioada asta, în care toți erau speriați acasă, dar ăștia erau că, hai să vedem ce se întâmplă, noi nu, cu valoarea libertății, cum ar veni, că nu accept. Deci ți se potriveau la fix. Da. Era pe aceeași lungime de undă, nu? Da, exact. Și între timp eu lucram să-mi dezvolt propriul meu program de coaching și căutam să dezvolt un program în care cum să găsești și tu să începi să călătorești și să-ți deschizi mintea și să-ți deschizi orizonturile ca să-ți găsești propria ta cale. Și fix în prima zi când am ajuns mi-am pierdut toate jurnalele și toate caietele unde dezvoltasem, unde eram pregătită să-l lansez online. Și atunci am zis, las că nu mi-a funcționat, m-am supărat, n-am mai scris nimic următoarele 6 luni și am rămas doar și am călătorit prin Mexico și în fiecare zi, chiar în fiecare săptămână, îmi schimbam locația. După care am fost așa o viață de nomadică, extremă. Da. Și a fost frumos în Mexico, acolo am întâlnit mulți oameni. Da. Tot pe calea spirituală și cu meditația, cu energiile Kundalini. Da? Asta era scopul meu. Vreau să descoper realitatea spiritului și a vieții până la urmă, dar elixirul vieții cumva vine din interiorul nostru. Că dacă ascultăm prea mult în ce zice afară, cumva simțim că ne pierdem. Apare confuzia, apare tristețea, apare nesiguranța. Aia e când ascultăm prea mult de vocile din afară. Dar când ascultăm de vocea interioară, atunci totul devine mai clar și mai frumos. Și cât ai stat în Mexic? În Mexic am fost în jur de 5 luni jumate. Și de acolo unde ai plecat? De acolo visul meu era să merg în Guatemala și aveam bilet de întoarcere în Europa, în Ibiza, într-o lună după ce eram în Guatemala. Și am mers în Guatemala, am trecut granița, că eu nu am vrut să zbor cu avionul, eu am vrut să merg cu autobuzul, așa. Adică ca să vezi ca un pelerin, nu? Da, ca un pelerin, să văd cum se schimbă jungla, că eram în jungla acolo, să văd, poate întâlnesc vreun șaman, vreun mistic, ceva, erau multe cristale pe acolo, artezanie, chiar astea. Da, am văzut că ai cristale, am vrut să te și întreb. Mele vin din Mexico. Da? Da, și pe mână, am văzut că ai cristale, vreau să te întreb. Din Mexico. Acum mi-am dat seama, deci inițial nu mi-am dat seama, dar povestindu-mi tu, am văzut și te întrebam oricum. Și din Guatemala și cumva eu cred că cristalele sunt tot așa un protector energetic și că ne ajută să ne amplificăm intențiile și pana și dorințele. Și pana e așa ca simbol al libertății, că să zburăm cu dorințele noastre și să zburăm cu ceea ce simțim că vrem să facem, că dorința, eu tot timpul am crezut că dorința este un semn al destinului, că dacă îți dorești ceva,
cu adevărat, dacă dorința e ceva care îți aduce bucurie și dacă tu simți că ai o dorință spre ceva, înseamnă că din acea dorință tu ori o să-ți iei o experiență de viață, de neuitat, o lecție, poate să-ți deschidă o poartă, un orizont spre ceva nou și pur și simplu, sau pur și simplu să te ajute să înțelegi mai bine. Simt că tot timpul trebuie să ne explorăm dorințele de explorare a unui domeniu, a unui job, a unei alte țări, alte localități. Și acum de unde ai venit? Da, acum am venit din Amsterdam. Acolo am fost Olanda? doar câteva zile. Înainte de asta am fost în Turcia, unde am avut un client pe partea de dezvoltare personală și spiritualitate. Acum faci dezvoltare personală și spiritualitate și faci 1-la-1 sau Da. cum? Deci așa? Da, așa. Fac coaching, cum se zice în engleză, ceea ce în română ar fi antrenament personal. Antrenor personal, nu? Antrenor personal. De dezvoltare personală. Dezvoltare personală, da. Și spirituală, pe partea de minte, spirit și sănătatea corpului. Ceea ce mâncăm e foarte important. Ceea ce ne hrănim mintea în fiecare zi e foarte important. Că ne hrănim corpul cu mâncare, ne hrănim mintea cu ce? Cu informație, cărți, cu ce ne hrănim mintea, aia ducem mai departe. Și al treilea lucru, ce ne hrănim, cum ne hrănim spiritul, e prin meditație și prin creativitate, prin dorință. Asta, așa cred eu că ne hrănim spiritul în momentul în care mergem și facem ce ne place și ceea ce ne inspiră. Și cum ai găsit Reșița? Cum am găsit Reșița? Întorcându-te. Și oamenii de aici, bineînțeles. Pe cei pe care îi știai. Da. Au evoluat, au involuat. Cum ți s-a părut? Reșița e încă unul dintre orașele mele favorite. Pe bune? Da, serios. Pentru că oamenii sunt foarte deschiși aici. Deși noi credem că nu suntem atât de deschiși și că e România, dar mi se pare că Reșița este un oraș care a fost format nou acum câțiva ani, dar a fost un conglomerat de ingineri cu legături internaționale, nu că în Paris au metale care au fost fabricate la Reșița, chiar și în turnul Eiffel, și Reșița avea o continuă legătură cu exteriorul, cu toată Europa, și atunci simt că tot timpul oamenii din Reșița au avut o perspectivă mai amplă și eu sunt foarte recunoscătoare că am crescut și că am fost educată în acest oraș. Serios? Liceu unde l-ai făcut, Adina? La Traian Vuia. La Traian Vuia ai fost la liceu. Da. Și să mă întorc înapoi, ca să finalizez această idee, a fost ca și cum să fac un cerc complet, în care eu am plecat în căutarea niște răspunsuri și am primit așa o altă perspectivă, și când m-am întors înapoi aici, am înțeles că e important să te întorci în locul de unde ai plecat, ca să-ți împărtășești povestea. Și când îți împărtășești povestea așa cu oamenii de la care ai plecat, înțelegi cât ai crescut și înțelegi ce ai experimentat și înțelegi că e important să inspiri și pe ei. Și cine știe, poate cineva o să-și ia acolo o dorință, o să prindă o dorință din experiența mea. Corect. Și mergem mai departe. Ce vrei să faci? Acum care sunt dorințele, Adine? Da. Acum, săptămâna viitoare, merg în Mexico, unde merg la un eveniment de lansare de carte pe partea de Tantra și zeițe și zei, și atunci acum am o afacere cu cristale și coronițe de cristal. Și ce fain! Deci tu le faci? Nu le fac. Eu am artiști care lucrează pentru mine în Mexico și eu le dau design-ul.
Tu desenezi da, și am făcut arhitectură, ca să eu poți să acum faci le desenez. Până la urmă, tot cu desenul am rămas, dar acum fac desene de bijuterii. Acum proiectez și le mele vinzi bijuterii. pe un site, mă gândesc. Nu, le vând doar în persoane la evenimente de lux. Serios? Da, da. Ce frumos. Da, pentru că le și spui povestea, mă gândesc, nu? Da, da. Sau le spun o poveste și acum eu ridic o mișcare pentru femei și în special o mișcare de trezire a divinității feminine, care în afară, în multe din aceste țări, cumva s-a pierdut. S-a pierdut care e acel talent feminin, care e acea conexiune cu natura, care e conexiunea cu elementele care nu sunt vizibile, pentru că noi, ca femei, suntem o poartă între ceea ce nu se vede și ceea ce se vede, pentru că aducem suflete în lumea asta. Și în această mișcare explic multe cum să te conectezi la natură, atât natura exterioară, cât natura interioară, da, a meditației. Și cristalele sunt doar un accelerator. Cristalele sunt ceva care să ne ajute în aceste intenții de conectare cu natura. Cristalele sunt tot parte din natură. Sunt parte din natură și au energie? Este așa? Sau nu? Sau tu crezi în asta sau cum? Eu personal cred că da. Da? Da, da. Eu personal cred că cristalele poartă informație din civilizațiile și ce a fost pe pământ încă din acum milioane de ani de când s-au format, pur și simplu pe același principiu cum că apa are energie și cum că apa primește informație și apa registrează orice informație și schimbă formele și structura moleculară în momentul în care îi spunem ceva. În același mod simt că și cristalele au înregistrat o anumită energie, au înregistrat o anumită informație și așa modul în care noi ne conectăm la ele sau le ținem în jurul nostru poate să ne îmbogățească puțin starea spirituală și să ne dea un sens, nu? Și energetică. Noi suntem energie, nu? Da, da, exact. Să ne dea un suport energetic. Și cum reacționează oamenii? Înțeleg? Da. Ești feministă? Sau nu neapărat? Nu-mi place termenul de feminist, pentru că pare așa o chestie în care intrăm în competiție cu bărbații și intrăm în competiție cu masculinitatea, când de fapt ceea ce cred eu despre feminitate este să fii deschisă, să fii creativă, să fii conectată cu natura și compasiune, multă compasiune și îmi face puțin să gândesc, deoarece până acum eu am prezentat aceste lucruri mai mult în engleză. Da, și atunci te face... să te gândești puțin să exprimi exact ce trebuie în românește. Da, exact. Dar, în mare parte, aici în România, văd că avem foarte multe legende ale zeițelor, cum că zeițele se află într-o apă, că zeițele se află într-un râu, într-o pădure, în tot felul și, din nou, sunt foarte recunoscătoare că am crescut în România și că am fost educată în toate aceste povești ale zei și zeițelor, pentru că eu consider că toate aceste povești vin de la un adevăr. Cum în India își prezintă ei zeitățile lor, că uite, avem atâtea zeități. Eu am început să realizez acum, cum a făcut Mircea Eliade, de-a călătorit în toată lumea și a colecționat... și a făcut și o istorie a religiilor, știi? Și da, exact. El a scris și câteva cărți cu zeitățile noastre de aici. Și am început să-mi dau seama, astea nu sunt doar povești așa folclorice absurde. Ele au existat, Eu simt că toate au acolo
ceva sămânță de adevăr și că acest lucru se află în interiorul, fiecare povestește de ceva care se află în interiorul nostru, în interiorul fiecăruia. Și acum am întors, am început să devin din nou pasionată de aceste povești folclorice și am început să le studiez și vreau când merg dincolo, când merg în Mexico, să le împărtășesc poveștile noastre românești, din folclor, așa, din pădure, străinilor și să le povestesc. Uite că și noi avem povești adevărate, povești interesante, povești adevărate cu natura noastră divină. Ce tare! Ai vreo frică? Ai frici? Pentru că lumea modernă are nenumărate frici. Da, așa e. E adevărat că este Tu ai? O concepție. Nu simt acum că mi-ar fi frică de ceva. Mi-era frică să vorbesc, să mă exprim. Era frică să împărtășesc povestea sau să-mi zic... Ți-era frică? Ți-a fost vreodată frică de asta? Da, mi-era frică. Că de asta am plecat. Am plecat ca să încep să vorbesc online, să-mi fac un canal de YouTube. Ai canal de YouTube? Nu l-am făcut. Nu l-ai făcut? Am de Instagram. Ai de Acolo Instagram. îmi împărtășesc toate poveștile și experiențele. Și cum? Câți follow-uri? Câți urmăritori ai? Ești o influențăriță pe Instagram sau nu? Peste 2000. Ah. Mini-influencer. Mini-influencer. Da, dar am multe reacții și o comunitate de oameni din toată lumea care mă urmăresc și mă invită în diverse evenimente. Spune-mi, cine crezi că sunt mai atenți? Adică ce oameni, din ce parte, din Europa, din America, sunt mai atenți la lucrurile astea spirituale? Cine sunt mai educați? Da. Sau sunt oameni de peste tot? Oamenii pasionați și care au o aspirație mai mare de la viață. Dar ca să vorbim așa de tradiții culturale din jurul lumii, am observat în America Latină, în Mexico și în Guatemala, unde zonele unde nu au fost colonizate de conquistadori, unde au rămas încă oamenii indigeni care au trăit din junglă și încetul cu încetul din natură, așa cum spuneai tu. Ei au înțelepciunea plantelor. Ei au înțelepciunea plantelor și înțelepciunea spiritului și înțelepciunea a cum să te conectezi la mai multe părți din propria ta persoană și să te înțelegi cu bune, cu rele. Și să te accepti, nu? Și să te accepti. Că și aici e o poveste. Și să le transformi și să poți să le transformi, să schimbi povestea ca să poți să aspiri mai sus, să zicem așa, dar această aspirație mai sus nu trebuie să vină dintr-o senzație că nu ești suficient sau că o alergare continuă, că noi de cele mai multe ori vrem să fim mândri sau să îi facem pe ai noștri să fie mândri, fie că sunt părinți, că sunt prieteni, că e comunitate, vrem să-i facem să fie mândri. Dar, cum spuneam mai devreme, e important ca motivația să vină din interior, că îți face ție plăcere să explorezi viața în toate culorile ei. Unde ți-ai mai dori, adică să călătorești mai departe? Da, mi-ar place foarte mult să merg în Asia. Acolo nu am N-ai fost? Nu ai fost. Da. În Asia, în Bali. În India? În India, da, bineînțeles. Că vorbim de culturi de spirit acum. Și alte insule. Că mi-e place. Pe insule? Da, insulele. Insulele sunt diferite, nu? Adică și oamenii cred că de acolo au, pentru că e mai greu să trăiești într-o insulă, totul e mai greu. Când ești într-o insulă, e totul închis. Mi se pare că e ca un sătuc. Insula devine ca un sătuc. Corect. Și toți oamenii care sunt pe insulă se cunosc că sunt oamenii de pe insulă și nimeni nu pleacă așa și vine foarte, foarte mult.
Da, este posibil și asta, dar e frumoasă energia de pe insulă că poți să mergi oricând la plajă. Și e plajă, e câte o plajă pe fiecare corect. parte a insulei. Ai dreptate, da? Și că e logic. parte, da, e mai frumoasă. Și da, îmi place să călătoresc în locurile astea unde natura se exprimă sau natura nu a fost atinsă prea mult de oameni, la modul în care să fie defrișată sau să fie schimbat spațiul. Pur și simplu caut locuri de natură crudă. Pentru că eu virgine, cumva. Virgină. Da, eu simt că noi suntem parte de natură și că natura este corpul nostru fizic, până la urmă, că trăim din natură. Natura ne dă de mâncare, pe natură călcăm cu picioarele, natura este mama noastră până la urmă, ne ține în brațe toată viața noastră, care până la urmă ne luăm energia din natură, dăm înapoi, da, exact. Și proiectul meu e conectat și cu natura și vreau să donez parte din ceea ce fac eu spre proiecte de salvat natura. Ce tare! Și în continuu îmi place să promovez și să explic că modul cum noi tratăm natura, chiar și natura exterioară, este modul cum ne tratăm pe noi înșine și este ceea ce un indice ce spune despre calitatea de viață pe care tu ce creezi sau o chemi în viața ta. Este modul cum tratezi natura. Dacă tu tratezi natura bine, natura va avea spatele tău și natura te va ajuta și primești așa energie din pământ. Dar dacă noi abuzăm de natură, dacă tăiem natura, dacă o ignorăm, dacă ne aruncăm gunoiul în natură, pierdem esența, pierdem o parte din noi și da, simt că e important să înțelegem că zeitatea asta, care vorbeam mai devreme, e natura și că e parte din noi. Și că dacă respectăm natura ca o parte divină, ca o zeitate, da, este... Ea ne va da o grămadă de lucruri, nu? Da. Adina, mă bucur foarte mult că te-am cunoscut. Ești o lecție de viață. Mulțumesc. Ești un model și un model inspirațional, evident. Mulțumesc frumos. Și îți doresc să ți se împlinească toate visele tale și aștept când mai vii la Reșița să ne revedem. Sigur că da, mi-a făcut plăcere. Mi-a făcut mare plăcere discuția cu tine. Și îți mulțumesc. Mă bucur mult. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că aici punem punct emisiunii din această sâmbătă dimineață. Sper că ați avut oameni interesanți, ați văzut, ați aflat povești de viață, v-au inspirat și că veți avea un weekend excelent. Vă doresc acest lucru. La revedere!